Mai bine ascundem adevărul sub preș decât să se supere mai mare sistemului. Așa funcționează instituția de stat, unde codul tăcerii e sfânt. Șeful Agenției Naționale Antidrog s-a blocat în fața unor întrebări simple despre fenomenul stupefiantelor. Nu pot să spun adevărul, asta a fost răspunsul halucinant. Ministrul de Interne a evitat subiectul cu totul. În timp ce aleșii se acoperă unii pe alții, țara se adâncește în criza provocată de droguri. Urmăriți seria Pericol Național, drogul bate viața. Agenția Națională Antidrog este structura Ministerului de Interne. Sunt groaznic, e cumplit. Nu vreți să-i luați doctorului interviu? Nu. Profilul consumatorului s-a modificat și nu-și mai dorește nimeni. Nu spun prostii. Și pentru cei care... ce dracu vreau să spun, frate? Cristian Georgel Ivan, fost șef al poliției în Dolj, absolvent al Academiei de Informații Mihai Viteazul. De anul trecut conduce Agenția Națională Antidrog, instituția care trebuie să coordoneze lupta împotriva traficului și consumului din România. L-am întrebat cum oprește statul fenomenul. Nimeni nu-și mai dorește să mai... Da, vorbesc prostii, că mă facă ea zob. Mă facă ea zob, dar asta e. Am intrat joc. Ce vreți să ziceți? Păi adevărul, dar nu pot să-l zic. Adevărul e simplu. Deși agenția funcționează de aproape 20 de ani, consumul de droguri tot crește. Din bugetul de 32 de milioane de lei anual, 26 de milioane se duc pe salarii. Sub 20% din bani mai rămân pentru programe. Agenția Națională Antidrog are plan, are program național. Deci cu siguranță da, Agenția Națională Antidrog are plan național. Programele pe care dânșii le aplică la ora asta sunt doar prezența la festival. Mi s-a pus o pecete și avem o etichetă de împărțitor de flyere. Cam așa arată un flyer. Nu cred că este nimic de condamnat în toată povestea. Poate nu vrei să te droghezi cu toate drogurile, dar ai un moment de slăbiciune când vezi poliția că vine în față sau ai un moment de temere, iei tot pumnul de pastile și atunci automat ai făcut o supradoză. Cum facem? Că dacă noi tot băgăm bani și consumul crește, scade vârsta, atunci ceva nu funcționează. Mai întrebați-mă o dată, vă rog. Bun. Cum facem să diminuăm consumul? Este un lung proces și durează ceva până când un program să dea un rezultat. Agenția Antidrog are în toată țara 220 de polițiști, medici și terapeuți angajați dintr-o schemă totală de 320. Sunt județe în care doar 5 oameni au de gestionat o populație de sute de mii de locuitori. Nu, n-am trac, dar nu știu că trebuie să spun lucruri, adică să nu deranjez pe nimeni, asta e problema mea. Ce să spun, că e o mizerie, că nu ai cum să te dezvolți niciodată cu 5 oameni? Tot pe chestia asta, pun și o antenă balamuc. N-ai cum să faci prevenire cu 5 oameni. Este logic și e normal să fie treaba asta. Așa arată cel mai aglomerat centru al Agenției Naționale Antidrog pentru consumatorii de heroină. Aici, în program, sunt înscriși undeva la peste 80 de consumatori, iar încă pe atât sunt pe listele de așteptare. La nivel de capitală sunt disponibile 1400 de locuri, însă nevoia reală este, de fapt, de 3 ori mai mare. Sunt două centre de tratament care au fost construite, cred că acum vreo 14-15 ani, care s-au băgat aproape 12 milioane de euro și uitați că nici în ziua de astăzi nu funcționează pentru că nu mai au resurse financiare. Stau clădirile statului, stau peste drum de centrul nostru, stau clădiri cu sigiliu pus și eu mă uit la ele, efectiv salivez. Cum bani pentru prevenție și recuperare nu prea sunt, statul intenționează să trateze dependența cu închisoarea. Parlamentarii propun pedepse dure pentru consum, între 1 și 5 ani de închisoare pentru marihuana și între 2 și 7 ani pentru drogurile de mare risc, precum cocaina. Proiectul care prevede pedepse mai aspre pentru consumatorii de droguri este în acest moment în analiză în comisii în Parlamentul României, însă cel mai probabil nu va fi adoptat pentru că nu este susținut nici de DIICOD, nici de Agenția Națională Antidrog. Noi în niciun caz nu ne dorim stigmatizarea consumatorului.
Șeful unui ONG antidrog are o altă propunere, transferarea Agenției Naționale de la Ministerul de Interne la Ministerul Sănătății. În nicio țară europeană nu mai există așa ceva. Am vorbit, cred că, cu zeci de mii de părinți în ăștia 15 ani. Niciunul dintre ei nu și-ar duce copilul, dacă ar consuma droguri, la Ministerul de Interne ca un ofițer de poliție să-i facă consiliere. Cu siguranță conducerea Ministerului de Interne prin declarațiile publice făcute este alături de Agenția Națională Antidrog. Am înțeles, prin declarațiile publice făcute, dar concret...